Bine m-am găsit, dragi prieteni! Nu cu mult timp în urmă am făcut un video despre cum un calculator cuantic chinezesc a reușit să spargă breșele de securitate și asta este un potențial pentru tot internetul. Ei, am trecut acum prin video și mi-am dat seama că în esență acesta e un video care putea fi împărțit în 4 videouri. De asta vă spun de la început cele 4 subiecte și vă rog să urmăriți până la capăt, pentru că așa cum v-am spus ar fi putut fi 4 subiecte. De ce am făcut lucrul ăsta? Pentru că am vrut să înțeleg și eu. Am vrut să văd ce sunt aceste breșe de securitate, cum este securitatea pe internet. Și atunci am citit despre algoritmul RSA. Asta a fost prima parte. A doua oară am vrut să văd cum se sparg aceste breșe de securitate, cum reușesc să spargi internetul. Și atunci am citit despre algoritmul Shor și vi-l prezint aici. După aceea, bineînțeles că a trebuit să citesc despre calculatorul cuantic și anume cum reușește el să folosească algoritmul Shor, da? Și să spargă aceste breșe de securitate, pentru că un algoritm clasic nu este suficient de puternic să facă asta. Și deci asta este a treia parte a videoului. Și nu în ultimul rând, ce este cu acest nou rezultat al calculatorului chinezesc care ar fi spart breșele de securitate. Deci rugămintea mea este să încercați să stați până la sfârșit, pentru că așa cum vedeți sunt în esență 4 subiecte care ar fi putut fi 4 videouri diferite. Un calculator cuantic chinezesc de 1000 de qubits ar fi reușit să spargă sistemele de securitate. Se spune că întreaga piață a criptomonedelor ar fi în pericol. Până și Bitcoinul ar putea să dispară. Cel puțin așa zice presa. Dar este așa. M-a atras știrea asta pentru că este legată de sisteme cuantice, de calculatoare cuantice. Știam că un calculator cuantic poate să folosească în principiu algoritmul Shor pentru a sparge protocoalele de securitate pe care le folosesc toate sistemele pe internet. Așa că am făcut un exercițiu pentru voi, dar și pentru mine, ca să aflu cum funcționează sistemele de securitate, ce este algoritmul Shor, pentru că eu știu ce e un calculator cuantic, dar nu știam cum calculatorul cuantic poate să spargă prin algoritmul Shor aceste sisteme de securitate și, bineînțeles, ce s-a întâmplat în China, domnule? Este într-adevăr securizarea internetului în pericol datorită calculatoarelor cuantice, așa cum spune în esență teoria. Așa că am stat să mă lămuresc și, pe cât se poate, să vă lămuresc și pe voi. Sper. O să vorbim, în primul rând, despre cum funcționează aceste sisteme de securitate, deci asta va fi cea mai mare parte a videoului, după care ne vom duce către calculatorul cuantic, algoritmul Shor, iar la sfârșit vom vorbi despre ce se întâmplă în China. Aș face doar o observație la început, pentru că eu nu sunt specialist în aceste sisteme de securitate și am văzut că există o grămadă de lucruri din practică. Ce am încercat eu? Am încercat să înțeleg logica din spatele acestor sisteme de securitate. Dar eu sunt sigur că mulți dintre voi, foarte mulți dintre voi, poate chiar lucrați în domeniul ăsta, știți mult mai bine decât mine. Deci sper ca să nu fi scos unele lucruri greșite. Dacă sunt lucruri greșite, mi le scrieți în comentarii, nu știu, tai din video, că nu știu ce o să fac, dar pe de altă parte recunosc din start că este o simplificare, o ultra simplificare a ceea ce se întâmplă în practică. Pentru că, într-adevăr, domeniul este extrem de complex, am aruncat și o privire, am deschis puțin ușa, am aruncat o privire și am încercat să înțeleg cât de cât. Hai să-i dăm drumul. Primul lucru pe care l-am învățat eu, să zicem că vreau să trimit un fișier de 100 de MB. Iată cum funcționează. Mai întâi se alege o cheie de criptare. Aceasta are de obicei 128 de biți, adică un număr de aproape 40 de cifre. Apoi, fișierul se împarte în porțiuni mici, numite blocuri de date, care sunt adesea tot de 128 de biți. Fiecare bloc este criptat folosind aceeași cheie, astfel încât toate bucățile fișierului sunt transformate într-o formă ilizibilă, imposibil de interpretat fără cheia corectă. Dar cheia aceasta de criptare nu se lasă pur și simplu așa, Doamne ferește! Ea este la rândul ei criptată printr-un procedeu separat numit RSA. Acesta este pasul cel mai important din povestea de astăzi. Cheia de criptare a fișierului este ea însăși criptată cu o altă cheie, iar în această formă devine complet inutilă oricui o primește împreună cu fișierul. Pe scurt, RSA este un sistem care criptează cheia însăși, făcând-o imposibil de folosit de intruși. La final se trimite fișierul criptat împreună cu cheia securizată, criptată ea însăși.
Blocurile criptate sunt reunite într-un fișier complet criptat, iar cheia, criptată prin RSA, este atașată la el și trimisă destinatarului. Prietenul nostru, căruia îi este adresat fișierul, va putea decripta această cheie, pentru că i-a trimis cu mult timp înainte o altă cheie specială, numită cheie privată, care îi permite să o descifreze. De aceea, chiar dacă cineva interpretează atât fișierul cât și cheia protejată, nu le poate reconstrui, deoarece nu deține cheia privată necesară pentru decriptarea cheii cu care s-a încriptat fișierul. Cum se încriptează, alambichează fiecare porțiune din fișier cu cheia de criptare? Se ia porțiunea din fișier și se urmează niște procedee standard. De exemplu, se adaugă caractere adiționale și se împarte în matrici, apoi pe matricile respective se fac operații în funcție de biții din cheia de încriptare, operații de rotire, de înmulțire cu matrici fixe și așa mai departe. Eu îmi imaginez că e ca la un pachet de cărți. E un pachet de cărți, da? Și bineînțeles, cărțile sunt așezate aleator într-o anumită ordine, poți să-ți o notezi pe foaie de hârtie și la fiecare operație dai pachetul de cărți în moduri diferite, da? În funcție de biții pe care ai acolo. Și vă dați seama că după ce ai tot pachetul ăla și l-ai amestecat, la sfârșit o să ai o altă ordine a cărților. Deci în momentul în care citești ordinea asta a cărților, tu n-ai nicio idee cum erau cărțile inițial. La fel se întâmplă și cu mesajul când este alambicat cu fiecare operație. Asta, bineînțeles, că este prima parte. Pentru că omul care primește mesajul vrea să citească care era mesajul respectiv. Deci el trebuie să-l decifreze. Și ca să-l decifreze, are nevoie de cheia cu care a fost încodat mesajul. Asta am impresia că se numește criptare simetrică sau cam așa ceva. Da? Și cum poate să facă asta în cele mai simple dintre cazurile pe care le-am găsit eu? Păi, în esență, odată ce are cheia, aplică operațiile în sens invers. Da? Deci e ca la fel ca la cardul de cărți, ai pachetul respectiv de cărți, da? Și tu știi ce operații au fost făcute și atunci le faci în sens invers. Și la sfârșit obții cărțile în ordinea inițială. La fel și cu mesajul. Aplici cheia în sens invers, toate operațiile acelea pe matrici sunt în sens invers și la sfârșit sfârșești cu mesajul original. Pentru că, apropo, am uitat să zic chestia asta, la fiecare operație, da, operațiile se fac în așa fel încât alambicarea să fie maxim. Deci, fiecare operație care se face, atenție, ea trebuie să alambicheze mesajul în așa fel încât să se piardă sensul cu adevărat al mesajului respectiv. Acum iau pe calculatorul meu mesajul alambicat cu cheia. Da? Mesajul alambicat îl trimit peste tot pe internet ca să ajungă inclusiv la omul la care mă interesează, la care vreau să ajungă mesajul, da? Deci, practic, oricine poate să citească mesajul ăla, nu înțelege nimica, dar atenție, acum vreau să-i trimit și cheia omului, ca omul să descifreze mesajul. Când vă spun, el aplică cheia și o ia pe sens invers și recunoaște mesajul. Nu, vreau să trimit cheia, dar cheia o voi trimite securizată. Și deci, a doua etapă este să trimit cheia securizată. Atenție, numai această cheie de 128 de biți. În cazul meu, metoda cea mai des întâlnită poartă numele de RSA, care vine de la numele autorilor Rivest, Shamir, Adleman. Cum funcționează metoda RSA? Matematica din spate este extrem de complexă și foarte greu de înțeles. Ce am făcut eu a fost ca să reproduc pașii. Și pe scurt, pașii sunt în acest mic exemplu, după care, atenție, o să discutăm și un exemplu real ca să vedeți, cât de complexă e problema asta și cât de deștepți au făcut oamenii ăștia care au făcut așa ceva, da? Pașii încep cu alegerea unor numere prime, a două numere prime. În cazul de față am ales eu aici 61 și 53. De fapt, în cazul de față, ChatGPT pentru mine. Apropo, am verificat chestia asta de pe ChatGPT și de pe un canal special de YouTube care a explicat procedura asta în detaliu, dar exemplele le-am luat cu ChatGPT. Bun, deci se începe cu două numere prime, în cazul de față 61-53. Aceste două numere prime se înmulțesc și se obține un număr. Odată ce avem acest număr, care în esență este un produs de două numere prime, calculăm funcția phi, funcția lui Euler, care este phi n este p-1 mulțit cu q-1. Adică în cazul de față 60 ori 52 și asta înseamnă 3120. După care alegem o cheie publică. O cheie publică este un număr pe care îl vom scrie pe fereastră în așa fel încât să știe toată lumea, îl dăm noi gratis pe internet.
În cazul de față este 17. Acum ne interesează să calculăm o cheie privată, pe care o păstrăm doar pentru noi și acea cheie privată o vom da și la alții, bineînțeles la cei care trebuie să descifreze mesajul. Cum se calculează acest D? D-ul se calculează în așa fel încât produsul celor două chei publice și private, împărțit la numărul lui Euler, calculat din cele două numere prime, adică calculat din P și Q, restul acestei împărțiri să fie 1. Acum e foarte interesant că putem să aruncăm la gunoi numerele P și Q. Nu lăsăm pe calculator decât N, numărul ales, mai lăsăm cheia publică care este peste tot și cheia privată. Și acum vrem să trimitem un mesaj, în cazul de față 1, 2, 3, și vrem să-l trimitem, bineînțeles, securizat. Cum facem? Și îl încodăm după formula următoare. C, adică mesajul pe care îl vom trimite, este mesajul M, adică 1, 2, 3, la puterea E, care este cheia publică, da, modulo N, adică N este acel număr pe care l-am ales noi la început ca fiind produsul celor două numere prime. În cazul de față, C-ul, da, ceea ce trimitem va fi 123, care este mesajul pe care vrem să-l trimitem, la puterea 17, cheia publică este 17, modulo 3233, pentru că numărul N pe care l-am ales noi la început a fost 3233. Și dacă facem calculul respectiv, o să ne iasă 855. Adică, practic, restul împărțirii lui 123 la puterea 17 la 3233 ne dă 855. Și acum, ce trimitem în piața publică, să vadă toată lumea? Și acum, acest mesaj public alambicat, să spunem, pe care l-am notat cu C, 855, ajunge peste tot în lume, oamenii se uită la mesajul ăla și nu au idee despre ce este vorba, pentru că nu poate să-și dea seama că în spate este 1, 2, 3. Da? Ei, dar ajunge și la omul care are cheia noastră privată. Și omul respectiv trebuie ca să găsească mesajul original 1, 2, 3 cu ajutorul acestei chei. Cum o face? Păi o face cu formula următoare. Mesajul M, adică cel original, ar trebui să fie C, adică ce a primit el, 855, da? La puterea D, care este cheia privată, modulul N, adică numărul ales. Cu alte cuvinte, 855, care este numărul pe care l-a primit el, la puterea 2753, că 2753 este D-ul, este cheia privată, modulo 3233, pentru că numărul inițial ales a fost 3233. Ei, și dacă face calculul respectiv, va obține 123. Da? Deci, a recuperat mesajul inițial cu ajutorul cheii private. Am uitat să spun, sau poate atunci când spunem că se trimite pe internet cheia publică E, nu se trimite numai acel număr E, care în cazul nostru a fost 17, ci se trimite împreună cu numărul inițial N, mare de tot. Deci, atât E-ul cât și N-ul sunt publice. Ceea ce nu este public este doar acel număr T care este cheia privată. Să ne facem o idee, hai să trecem la numere care se folosesc cu adevărat pe calculator. Când securizează o cheie, el pornește de la două numere prime, care, atenție, nu sunt așa de mici cum am spus eu aici, ci au fiecare până la 1024 de bit. Sau mă rog, poate chiar 1024 de bit. Asta înseamnă că un număr prim pe care îl alege calculatorul are aproximativ 300 de cifre și mai alege încă un alt număr care își la tot aproximativ 300 de cifre și le mulțește. Și obține un număr lung, numărul acela N, care este produsul a două numere prime, care, atenție, are aproape 600 de cifre lungime. Cheia publică E, acel număr 17 pe care l-am ales noi, am înțeles că se alege întotdeauna același număr, și anume 65537, care în esență e un număr prim. Cât de mare este atunci cheia privată? Va fi tot un număr digits, da? Care în bits are vreo 2000 și ceva de bits, iar în digits are vreo 600 de cifre. Și acum partea faină, care este calculul pe care trebuie să-l facă calculatorul atunci când trimite mesajul? Păi el trebuie să calculeze M la puterea E modulul N. M-ul în cazul de față este mesajul pe care vrem să-l trimitem și am zis că vrem să trimitem o cheie de 128 de biți, deci hai să zicem aproximativ 40 de cifre. Deci M este 40 de cifre la puterea E, care este cheia publică, deci la puterea 65537 modulul N, care este un modulo unui număr deci de 600 de cifre. Și ăsta va fi mesajul care va fi trimis. Iar cel care decriptează are o sarcină care la prima vedere pare imposibilă, da? El trebuie să calculeze E la puterea de modulul N, da? E-ul este acum 65537
la puterea D este un număr de 600 de cifre. Vă dați seama ce trebuie să calculeze? Și după ce faci acest calcul, da, trebuie să calculeze restul împărțirii acestui număr la n-ul la rest, care este și el un număr de 600 de cifre. Sper că nu v-a amețit chestia asta. Eu, sincer să fiu, am trecut prin calculele astea de vreo, cred că, 10 ori, pentru că pașii sunt foarte clari. Adică e clar ce ai de făcut și am găsit cu ChatGPT, îți dau și funcțiile în Python pe care vrei să le implementezi. Deci, în esență, puteți să faceți și voi treaba asta acasă. Problema pe care am avut-o, prima problemă a fost, domnule, cum e, domnule, calculatorul în stare să calculeze așa ceva? 65.537 la o puterea, la un număr de 600 de cifre și să afle restul împărțirii la un alt număr de 600 de cifre? Cum face, domnule, treaba asta, da? Și a doua chestie, și asta devine importantă pentru discuția noastră cu calculatorul cuantic, da? Se referă la cele două numere prime alese la început. Dar hai să vedem mai întâi cum face calculul, că asta devine important pentru algoritmul Shor. Care e metoda? Metoda este să găsim o periodicitate în numerele care sunt puterea lui 2. Și asta vedeți în acest exemplu. Las link în descriere. Vrem să aflăm cât este 331 la puterea 571 modulo 1073. Deci restul împărțirii cu 1073. Mai întâi alegem doar puterea lui 2 ca puterea numărului 331. Pe prima coloană sunt puterea lui 2, pe a doua coloană 331 la puterea respectivă, modulo 1073. Nu trebuie să facem pentru fiecare linie calculul de putere complet, folosim doar rezultatul liniei precedente pe care o ridicăm mereu la puterea lui 2. Mă rog, matematică. Ce observăm la un moment dat? Că apare din nou rezultatul 552, care era înainte. Asta înseamnă că avem o periodicitate în puterile lui 2, de la linia unde puterea este 3, 8 în tabel, la linia unde puterea este 9, 552 în tabel. Rezultatele se vor repeta pe viitor, așa că nu mai trebuie să facem calculul. Pe noi ne interesează însă 331 la puterea 571, în exemplu. Ultimul pas este să exprimăm 571 ca o sumă a puterilor lui 2. Nu vor fi toate, atenție, iar apoi să colectăm valorile din tabelurile precedente și să le înmulțim. În final, 331 la puterea 571 modulo 1073 va fi 829. Și am ajuns astfel la metoda Shor, calculatorul cuantic, cum se poate sparge un altfel de sistem. În esență, se poate sparge dacă cineva care se uită la numărul n, acela mare de tot, care are 600 de cifre, și el știe că acel număr este un produs de două numere prime, adică acele P și Q. El dacă ar reuși să găsească acele P și Q, da, atunci ar putea să reconstruiască, folosind cheia publică, să reconstruiască cheia privată, așa cum am făcut cel care a trimis mesajul la el pe calculator. Și aici intervine calculatorul cuantic și algoritmul Shor. Hai mai întâi să explicăm algoritmul Shor prin, înțelegere clasică și după aceea revenim la calculatorul cuantic. Algoritmul Shor pornește de la această imagine pe care ați văzut-o înainte, unde ați văzut că atunci când lucrăm cu restul împărțirilor apar periodicități. Vedeți, de exemplu, aici restul împărțirii la 55 ale puterilor lui 2. Da? Prima oară avem 2 la puterea 0, ne dă 1, dacă împărțim la 55, restul va fi 1. 2 la puterea 1 ne dă 2, restul împărțirii la 55 ne va da 2. Iar apoi, 2 la puterea 20, 2 la puterea 20, restul împărțirii la 55 ne va da din nou 1, exact cât era la început. Asta este ceea ce am văzut că se folosea înainte pentru a calcula restul împărțirilor atunci când ai numere foarte mari. Acum însă vrem să folosim exact chestia asta, să spargem un număr prim mare de tot în cele două numere componente, folosim algoritmul Shor. Ori, algoritmul Shor pornește de la faptul că următoarea funcție este periodică. Deci avem așa, f de x este o funcție a, care poate să fie orice număr, la puterea x modulo n. N-ul este numărul acela mare de 600 de cifre pe care vrem noi să-l spargem în părțile prime componente. Această funcție de x este periodică. În exemplu precedent avea o periodicitate de 20. Deci în exemplu precedent R egal cu 20, R fiind periodicitate.
Și algoritmul lui Shor se bazează pe această periodicitate a funcției. Și el spune așa: domnule, ce număr n vreți voi să factorizați? În cazul nostru ar fi acel număr de 600 de cifre care ar trebui factorizat în două numere prime. Și Shor ne spune: ok, alegeți un număr A, care este un număr prim oarecare, puteți să încercați odată, puteți să încercați a doua oară și a treia oară cel mai probabil o să găsiți numărul care se potrivește. Și înseamnă că nu iese din prima. Construiți această funcție. A la puterea x, asta e o funcție de x, trebuie să faci pentru x egal cu 1, 2, 3, 4, 5 și așa mai departe, cât poți tu să mergi departe. Construiți această funcție a la x modulo n și vă desenați restul așa. Și o să vedeți că apare o periodicitate a acelui r. Și pe noi ne interesează cât este r. În exemplu precedent, periodicitatea era r egal cu 20. Dacă ați găsit periodicitatea, acest r, verificați că este par. Dacă nu e par, ok, luați una alta și mai încercați o dată. Dar dacă r este par și mai trebuie îndeplinită cu o condiție matematică, calculați două numere. A la puterea r împărțit la 2 minus 1 și a la puterea r împărțit la 2 plus 1. Și apoi calculați cel mai mare divizor comun dintre unul dintre aceste două numere și n. Și ne spune Shor, foarte probabil veți obține unul dintre cei doi factori prim ai numărului mare n. Vedeți aici că încă este o problemă tehnică, pentru că la acest pas Shor ne spune calculați cel mai mare divizor comun dintre două numere care amândouă sunt mari. n-ul are vreo 600 de cifre și a la puterea r împărțit la 2 minus 1, care și el o să fie foarte mare, da? Dar pe de altă parte se pare că există metode prin care poți să calculezi cel mai mare divizor comun. Bun, și care este problema cu algoritmul lui Shor? De ce nu poate să facă treaba asta calculatoarele clasice? Păi calculatoarele clasice nu pot să găsească repede acel R, acea periodicitate. De ce? Pentru că ar trebui să facă A la puterea X și să ia X, 1, 2, 3, nu știu ce. Și dacă N-ul are 600 de cifre, vă dați seama că X-ul trebuie să balieze pe o scară foarte, foarte, foarte mare de timp. Și atunci un calculator clasic nu poate să folosească algoritmul Shor pentru a vedea care sunt cei doi factori primi. Deci problema este să-l găsești pe R. Ai această funcție A la puterea X modulo N, cum îl găsești pe R? Și aici intervine calculatorul cuantic. Și bineînțeles că am pierdut atât de mult timp cu chestiile astea, care, sincer să fiu, nici nu știu dacă o să le urmărească cineva, cu chestiile astea de securitate. Au fost noi și pentru mine, dar am pierdut atât de mult timp încât la calculatorul cuantic chiar nu mai am timp să mai vorbesc așa de mult. Dar o să vă zic care este esența. Esența unui calculator cuantic, că el poate să facă procese în paralel. Și atenție, trebuie să fie vorba de aceeași operațiune pe care o poate efectua în paralel. Adică ce vrea să zic asta? Să zicem că ai un album de poze și vrei să vezi unde sunt pisici și folosești întotdeauna același algoritm. Într-un calculator clasic cum procedezi? Păi iei prima poză, procesezi prima poză și spui are pisică, n-are pisică. Iei a doua poză, procesezi a doua poză, are pisică, n-are pisică și așa mai departe. Și să presupunem că în toate pozele astea, da, în toate pozele astea se găsește o singură poză unde ai pisică. Cum faci? Poți să faci lucrul ăsta în paralel cu un calculator cuantic? Păi faci în felul următor. Iei pozele din album și le pui într-o stare de superpoziție cuantică. Deci creezi o stare cuantică care e superpoziție cuantică a tuturor. După care această stare de superpoziție cuantică o procesezi cu algoritmul, da, cuantic, care în esență este algoritmul clasic, dar funcționează pe partea asta cuantică. Asta înseamnă că el la ieșire o să-ți dea tot o stare cuantică care este o superpoziție cuantică a rezultatelor procesărilor individuale. Și ceea ce trebuie tu să faci la sfârșit, trebuie să mai faci încă o operație, pentru ca, voi știți ce se întâmplă când faci o măsurătoare cuantică, ai un colaps cuantic. Deci nu o să poți să vezi niciodată toate stările individuale. Tu nu poți să obții decât un singur răspuns. Și atunci trebuie să faci la sfârșit o operație inteligentă, în așa fel încât, da, operația inteligentă să-ți dea răspunsul pe starea cuantică la ceea ce îți dorești tu. În cazul de față, operația respectivă inteligentă trebuie să fie, ok, am această stare cuantică care are peste tot 000 și undeva are 1, pentru că era o singură poză care avea pisică, să spunem, da? Și operația asta mie trebuie să-mi spună, ok, unde se găsește 1? Spunem locația unde se găsește 1.
Ei, și dacă faci o măsurătoare cuantică folosind acea operație, rezultatul măsurătorii cuantice, care și el e probabilistic, rezultatul respectiv o să fie locația unde se găsește poza cu pisica, cu o probabilitate foarte mare. Și cum face algoritmul Shor această operație implementat pe un calculator cuantic? Păi trebuie să construiască această funcție AX modulul N. Cine este aici? N este acel număr mare de tot, de 600 de cifre. A-ul este numărul care a fost ales și X-ul este 1, 2, 3, 4, 5 și așa mai departe, mergând până la cifre foarte, foarte mari. Asta ce înseamnă? Înseamnă că el trebuie să creeze prima oară starea de superpoziție cuantică, da? Și pune aici X în prima stare de superpoziție cuantică, X egal cu 1, aici X egal cu 2, aici X egal cu 3, aici X egal cu 4, aici X egal cu 5. Și tot asta este o stare de superpoziție cuantică. Deci sistemul se găsește simultan în toate stările respective. Ce trebuie să faci în continuare? Păi trebuie să iei această funcție A la puterea X modulul N, care este o funcție de X, da? Și să o pui în procesorul cuantic. Și în mod normal, dacă era clasic, funcția asta se aplica lui 1, X egal cu 1, sau se aplica lui 2, X egal cu 2, sau se aplica lui 3, X egal cu 3, acum se aplică întregii stări de superpoziție cuantică. Asta înseamnă că odată ce treci toată starea de superpoziție cuantică prin procesorul respectiv, vei avea la sfârșit rezultatul o stare de superpoziție cuantică care va fi rezultatul. Adică aici va fi rezultatul A la puterea 1 modulul N, va fi numărul respectiv, în al doilea rezultat va fi A la puterea 2 modulul N, în al treilea va fi A la puterea 3 modulul N și așa mai departe. Doar că tu ai toate aceste rezultate le ai dintr-o dată, că ai procesat paralel, doar că ele se găsesc pe această stare de superpoziție cuantică. Ei, și la sfârșit, n-ai dreptul decât să faci o singură operație inteligentă, să faci o măsurătoare, deci un colaps cuantic, și să obții ceea ce îți dorești. Ori, ce alege Shor să facă este o transformată Fourier și apoi o măsurătoare de frecvență. Și după aceste două operații, da, face măsurătoare, deci măsurătoarea de frecvență este o măsurătoare și în urma măsurătorii obține periodicitatea semnalului inițial, adică acel R pe care și-l dorea. Eu, sincer să fiu, îmi imaginez ca la particule, și anume, dacă aici e primul rezultat, al doilea, al treilea și așa mai departe, da? Aceste rezultate, după procesare, da, vor fi ca un fel de poziție a particulei. Și dacă mă uit la funcția de undă, o să am o chestie de periodicitate, da? Și la particulă, cum pot să obțin, dacă asta ar fi funcția de undă a particulei, deci dacă asta sunt pozițiile și asta este funcția de undă, cum pot să măsor eu periodicitatea funcției de undă? Păi fac o măsurătoare de impuls asupra particulei. Deci dacă măsor impulsul particulei, o să aflu precis perioada. Marele avantaj al acestui calculator cuantic, că am putut să obținem periodicitatea funcției aceea, să spunem, a lui Shor. Și având periodicitatea R, după aceea putem să continuăm algoritmul și în felul ăsta să-l aflăm pe P și Q, care sunt cele două numere care fac numărul mare N. Și cu asta am ajuns în sfârșit la știrea care a fost în presă, că chinezii ar fi reușit cu un calculator cuantic de 1000 de qubits să spargă o astfel de cheie securizată cu un sistem RSA. Au procedat folosind algoritmul Shor, așa cum am explicat mai devreme. Problema cu astfel de știre este că această, să zic așa, spargere a fost făcută pentru un sistem RSA de 22 de biți. Ce înseamnă asta? Înseamnă că numărul acela mare, care e compus din două numere prime, avea 22 de biți. Asta înseamnă 7 digiți aproximativ. 7 digiți cât înseamnă 1.000.000. Deci, în esență, acel calculator cuantic a reușit să ia numărul mare N, care de data asta avea doar 7 digiți, deci era 1.700.000 și ceva, și a reușit să găsească acele două numere prime, P și Q, din care era compus. Ori vă dați seama din start, după tot ce am discutat aici, că asta nu pune nicio problemă asupra sistemelor actuale. Pentru că sistemele actuale folosesc 2048 RSA de bit, 2048 bits pentru RSA. Deci asta înseamnă că acel număr N mare de tot, care e compus din două numere prime, are aproximativ 600 de cifre. Ori calculatorul ăsta cuantic a reușit ca să factorizeze, da, un număr
care era de doar de 7 digiți. Ori asta, bineînțeles, că se poate face foarte repede și cu un calculator obișnuit. Asta înseamnă că nu avem la ora actuală nicio problemă cu criptomonedele și, bineînțeles, niciun fel de problemă cu Bitcoin. Asta, atenție, nu înseamnă că nu se va putea întâmpla în viitor. Ceea ce au arătat chinezii, au arătat că tehnic este posibil. Adică, domnule, tehnic poți într-adevăr să creezi această stare de superpoziție cuantică pentru funcția f a lui Shor, v-am arătat că poți să aplici acea procesare cuantică pentru funcția f a lui Shor, că la sfârșit poți să faci o operație finală, o transformată Fourier și să faci o măsurătoare cuantică ca să găsești acel număr R, care era periodicitatea funcției respective. Personal, nu văd o problemă, cel puțin pe termen scurt. Pe de o parte, pentru că aceste calculatoare cuantice nu par să avanseze exploziv, da? Deci se discută de calculatoare cuantice cu mai mulți de mii de qubits și, o să se urce numărul ăsta de qubits în continuare, dar nu este ceva exploziv. Și a doua chestie pe care vreau să o spun, am tot citit că chiar și algoritmele clasice de securizare, care acum se bazează pe RSA, da? Chiar și acestea urmează să fie schimbate în așa fel încât ele să fie securizate chiar pentru calculatoarele cuantice. Deci, cu alte cuvinte, cei care securizează internetul se gândesc și realizează că vin calculatoarele cuantice cu nu știu câți qubits, da? Sute de mii, milioane de qubits, care după aceea, într-adevăr, vor pune probleme serioase sistemului acesta pe RSA, dar am citit că există deja soluții clasice care sunt foarte, foarte rezistente chiar și pentru calculatoarele cuantice care urmează să vină și, care sunt foarte, foarte complexe. Deci, pe scurt, să nu ne speriem de așa ceva. Acum, pe scurt, despre acest video, iarăși trag concluziile pentru mine, le împărtășesc și cu voi. Iarăși mi-a luat foarte mult timp ca să fac și mi-a luat foarte mult timp pentru că a trebuit să învăț eu. Deci chestia aia cu RSA, aia a trebuit ca să o învăț eu. Și mi-am dat seama că asta este una dintre problemele cu videourile astea, pentru că nu vorbesc numai despre ceea ce știu eu. Trebuie să mă gândesc foarte bine pe viitor. Cum reușesc, domnule, să fac videouri vorbite liber într-un timp mult mai puțin? Și atunci, una dintre lecțiile pe care le-am învățat astăzi este că probabil va trebui să iau subiecte pe care eu deja le știu înainte. Dar video ăsta nici nu știu când o să apară, pentru că e înregistrat mai devreme și poate apare peste 3 luni, așa că poate între timp deja am făcut niște videouri scurte și mi-am găsit modul meu de lucru pentru a face acele videouri în care eu vorbesc liber și care totuși sunt scurte. Și cu asta am ajuns la sfârșitul videoului de astăzi. Ca de obicei, dacă nu v-ați abonat încă, o puteți face apăsând pe acest buton de abonare. Eu sunt Cristian Presură, voi sunteți cool, știți că mă găsiți și pe Patreon, acolo unde dacă vă abonați la un nivel mai ridicat puteți să primiți răspunsuri direct pe WhatsApp la întrebările pe care le aveți de la mine. Până data viitoare, eu sunt Cristian Presură, voi sunteți cool. Numai de bine, la revedere!